Aici am o parte din decorațiuni. Încă nu știu ce culori să mai punem în brad. Cred că o să le punem pe toate, să fie cât mai încărcat. Așa arată rezultatul final. Oricum mai avem de pus instalația în el. Între timp, haideți să ne facem și un ceai. Am aici un ceai de mușețel. Lăsăm puțin. Bine, mai am de decorat prin casă. Acum n-am mai avut răbdare și am zis hai să facem bradul împreună. Bine, oarecum împreună, că v-am arătat puțin la început. Nu am stat să filmez cum pun pas cu pas fiecare globuleț, fiindcă îmi lua foarte mult timp. Am încercat să fac un video foarte scurt, astfel încât să nu vă plictisesc. Ceaiul este gata. După cum vedeți, am făcut singură bradul, cum fac de obicei. Nu am familia lângă mine, dar nici nu mă plâng pentru treaba asta. Recunosc că mi-aș fi dorit să i-am pe cei dragi lângă mine, dar voiam să vă zic așa, ca o mică paranteză. Trebuie să fiți fericiți, nu știu, să vă faceți singuri fericiți, fiindcă nu o să vă facă nimeni altcineva. Dacă așteptați să vină persoana aia care să vă facă fericiți, fericirea ne-o creăm singuri, așa că... La fel, prefer să mi-o creez singură fericirea, nu știu, mă simt atât de bine când fac lucruri pentru mine, dacă așa am simțit eu că trebuie să fac bradul mult mai devreme decât face toată lumea, așa am considerat, așa mă simt eu bine, mă simt fericită și ia că l-am. Am un plan ca, începând de pe 1 decembrie, să filmez în fiecare zi un fel de vlogmas, nu știu, să vă prezint rețete de prăjituri ușoare și puțin mai complicate. Sper să mă țin de promisiunea aceasta, fiindcă sunt foarte ocupată și eu la rândul meu. Dar așa am plan, să începem ca de pe 1 să filmăm împreună în fiecare zi câte ceva, câte o rețetă crăciunistică. Urmează să decorez și casa, dar la fel. O luăm așa ușor. Întâi am avut în plan să-mi decorez bradul. Am optat anul acesta pentru un brad natural. Nu știu, n-am avut niciodată un brad natural, am avut până acum doar artificial și pur și simplu ăsta mi-a căzut mie, așa când l-am văzut, am zis gata, ești al meu. Da, după cum vă spuneam, mai am depus instalația în el și cam atât. În rest, în mare parte l-am terminat. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube dacă nu ați făcut-o deja. Pe mine mă găsiți și pe Facebook, rețete diverse by Flori, acolo postez mult mai des decât o fac aici pe canal. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like și un comentariu, bineînțeles, este binevenit. Să vă arăt și mai de aproape.
Trebuie să mai tai din crengile acelea de sus, fiindcă mi se par... wow, dar ce umbre! Mi se par foarte înalte. În rest, e ok. Și bineînțeles, ursulețul meu, pot spune că am luat parte la decorarea acestui brad cu prietenul meu imaginar, cum s-ar spune. Nu știu, prefer așa să-mi fac lucrurile de una singură decât să aștept, repet, ca cineva să vină și să facem împreună. Nu, am trecut de treaba asta. Așa că, cum se zice, creați-vă singuri fericirea. V-am lăsat. Ne auzim de pe data de 1 cu noi clipuri și cu rețete culinare. Mulțumesc pentru vizionare, spor la gătit, poftă bună și ce să vă zic, la mulți ani pentru cei ce sărbătoriți mâine Sfântul Andrei. Pa, pa!